În caz că v-ați întrebat vreodată câți ani de închisoare poate să primească o terapeută pentru că și-a agresat pacientul de doar 13 ani, o să aflați astăzi, deși știu că nu o să vă placă răspunsul. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Nu țin minte să fi vorbit vreodată pe acest canal despre o femeie care ar fi încercat să profite de vreun băiețel, dar hei, niciodată nu este prea târziu. Spunând toate lucrurile astea, o să vă las să mâncați astăzi. Nu este chiar atât de grafic, dar este foarte, foarte deranjant. Așa că poftă bună tuturor, mai ales subscriberilor. Peyton Shires s-a născut pe 6 octombrie 1999. Cazul despre care vorbim astăzi s-a întâmplat în 2023. Ea s-a născut în Ohio, America. Nu știm atât de multe despre copilăria ei. Practic, ea avea o familie extraordinar de normală, nimic ieșit din comun și totul era bine mersi. Ajungem în anul 2020. Peyton are 21 de ani. Este logodită cu un bărbat de nume Nicholas. Dețineau o casă împreună, aveau 3 câini și un băiețel de un anișor. Ea se lăuda pe social media cum duce viața perfectă. Toată lumea era geloasă pe viața ei, ok? A și postat la un moment dat: dețin o casă, am 3 câini, sunt logodită și am și un băiețel de un anișor. Toate la vârsta de 21 de ani. Acum, floricele pe câmpii, totul bine și frumos, dar ce nu știe lumea este că Nicholas, logodnicul ei, are antecedente penale. A fost condamnat în trecut pentru agresiune intimă asupra oamenilor sub 18 ani. Cu câțiva ani în urmă, când el avea doar 19 ani, încă nu era cu Peyton în perioada aia, a întâlnit o fată de 14 ani și a obligat-o să ia substanțe ilegale ca după să profite de corpul ei. A fost condamnat la 4 ani după gratii, dar eliberat pe bună purtare după un an, 12 luni. Dar nu este nicio problemă, pentru că Peyton trebuie să posteze în continuare, să țină această imagine de familie perfectă și ajungea să posteze atât de mult despre cât de perfect este viața ei, încât a început să fie foarte, foarte nesuferită. Mereu trebuia să fie în centrul atenției. Ne ducem la un grătar cu prietenii, ne ducem la un grătar cu familia. Eu sunt aici importantă, vă rog frumos, numai pe mine mă băgați în seamă. Acum, când eram întrebată despre acuzațiile de agresiune asupra logodnicului ei, logodnicul care a intrat în închisoare pentru chestia asta, da? A fost găsit vinovat? Peyton zicea: nu frate, n-a făcut nimic. A intrat în închisoare pe nedrept, n-a făcut nimic. Nu cumva să profite de o fată de 14 ani care a fost pusă să ia substanțe ilegale, nu. În niciun caz. Logodnicul meu, Nicholas, este un înger pe pământ. Cred că cel mai tare mă miră la astfel de persoane care fac lucrurile astea, care comit aceste crime, că până la urmă sunt niște crime, este că au copii acasă, au urmași acasă. Peyton susținea în continuare pe social media că ea este împotriva acestor crime, acestor criminali. A și postat la un moment dat că pe morți nu recidivează. Cred că așa zice în română, #salvați copiii. Adică oamenii de această natură ar trebui să fie condamnați la moarte. Da, Peyton, de acord. Dar de ce ai făcut copil cu unul? Ajungem în 2023. Peyton are 23 de ani. Visul ei în viață era să lucreze cu copiii. Și a terminat facultatea de asistență socială. Și mă neliniștește teribil că asta am terminat și eu acum câteva luni. Peyton a continuat să facă voluntariat la spitale, la organizații caritabile și a continuat studiile, iar iunie 2023 are autorizație profesională ca să poată lucra cu copiii. S-a angajat la o organizație caritabilă unde oferă susținere, consiliere, terapie pentru copiii care au nevoie de ajutor. Iar Peyton, la vârsta de 23 de ani, primul ei job pentru care a lucrat atât, a studiat atât, a făcut atâtea voluntariate, a ajuns să ia poziția de terapeut pentru copiii care aveau nevoie de ajutor. Iunie 2023 începem acest job. Îl iubește din suflet, ok? Îl iubește, iar la un moment dat, între iunie și august, are un nou copil care urmează să vină la ședințele de terapie. Pentru acest caz o să-l numim Alex, nu este numele lui adevărat for obvious reasons, identitatea lui a fost protejată, dar Alex al nostru are 13 ani și avea probleme de comportament și părinților le era greu să îl educe, să îl integreze în societate. Vorbim nu numai despre faptul că este un băiețel de 13 ani și automat este un om vulnerabil în societate care poate fi manipulat, vorbim despre un băiețel de 13 ani care are și probleme de comportament, care are nevoie de ajutor, că de aia se află la acea organizație caritabilă și are nevoie de un terapeut. Peyton era cea care avea să aibă aceste ședințe 1 la 1 cu Alex. Ea a început să îl manipuleze încă din prima
zi a început să-l facă să discute despre ce relații intime a avut în viața lui sau ce relații intime ar vrea să aibă în această viață. Femeie, vorbești cu un băiat de 13 ani cu probleme de comportament. A început să îl atingă. Inițial era foarte inofensiv. I-a pus o mână pe umăr, i-a pus o mână pe un picior. Știi ce te poate scăpa de stres? Știi ce te poate ajuta să nu te mai comporți așa? Vino mai aproape. Haide să-ți spun. Peyton îl ia și începe să îl atingă indecent pe tot corpul. Nu mai știm de faptul că ea a fost primul lui sărut. Doamne, mi se întoarce stomacul pe dos, dar cei doi, după spusele lui Peyton, au intrat într-o relație. A început să-l învețe pe Alex ce înseamnă relațiile intime ca să îl pregătească în viață, da, pentru că asta trebuie să facă un terapeut. În momentul în care Alex venea la terapie, ea deja era întinsă pe canapea cu picioarele deschise. S-a ajuns până în punctul în care își dădea întâlnire cu acest băiețel în oraș. Îl ducea la diferite hoteluri, Airbnb-uri. Femeia asta, I'm sorry, dar deloc departe de logodnicul ei, care, bear in mind, a făcut exact, bine, nu chiar exact aceeași chestie, dar, din nou, a manipulat o fată, tot la fel, 14 ani. Faza este că ea a început acest job în această organizație cu 2 luni în urmă și deja își agresa un pacient. Faptul că ea a trecut prin ani de facultate, voluntariat și toate astea, ca în 2 luni să facă lucrul ăsta, mie mi se pare că asta nu este prima ei victimă. Da, Peyton. #salvați copiii. Faza este că pare că ăsta a fost scopul ei inițial de când a început facultatea, da, de asistență socială și voia să lucreze cu copiii și deși a trecut prin toate lucrurile astea ca să ajungă în punctul ăsta, nu s-a gândit în nicio secundă că poate fi prinsă foarte ușor. Mama lui Alex a început să fie suspicioasă. Peyton se comporta ciudat, băiatul ei se comporta foarte ciudat, vorbea puțin așa mai suav când vorbea cu băiatul ei, iar în septembrie 2023, la 3 luni după ce Peyton a început acest job, mama lui Alex se duce la managerii organizației. Hei, știți, Peyton se comportă ciudat. Cred că ceva nu este ok. Ar trebui să deschidem o investigație. Poate, nu știu, uitați și voi, poate face ceva ce este puțin cam dubios cu pacienții. Peytona noastră, această femeie de doar 23 de ani care are un băiețel acasă, cum să se comporte dubios cu fiul tău? Nu numai că nu au deschis o investigație, nici măcar nu au vorbit cu Peyton. Nici măcar nu au anunțat-o. Hei, știi, oamenii au bănuieli când vine vorba de tine. Știu că ești aici de doar 3 luni, dar hei, faci ceva cu pacienții? Nu. Nici măcar n-a vorbit cu ea. Mama lui Alex în continuu vrea să afle ce se petrece și îi ia telefonul și a găsit un mesaj de la Peyton către Alex în care scria așa: ai șters videoclipul? Trebuie să ne asigurăm că mama ta nu îl vede. Ce videoclip? Ce videoclip trebuie șters? Mama lui se duce la poliție automat și dacă nu știți, orice videoclip, poză, mesaj făcut cu telefonul, poți să-l ștergi cât vrei, poate fi recuperat. Autoritățile iau telefonul și, ce să vedeți, recuperează videoclipul. Un filmuleț 18+ realizat de Peyton în care Alex este forțat să o satisfacă intim. Sincer, nu știu ce aș făcut în locul mamei lui Alex, dar oh my god, voi vă dați seama să vadă maică-sa videoclipul ăla în care băiatul ei e... Nu duc. Acum, avem dovadă. Negru pe alb. Peyton este o prădătoare, ok? O prădătoare, doar că avem nevoie și de o mărturisire din gura ei ca să putem face arestul, nu? Autoritățile întind o capcană, să spunem așa. Mama lui Alex avea să o sune pe Peyton și poliția avea să asculte și să înregistreze acest apel telefonic. Imediat, cum o sună, Peyton răspunde: nici măcar un bună, ce faci? Știu ce ai făcut. Am văzut mesajele, am văzut videoclipul, cum ai putut să-mi faci una ca asta? Iar Peyton, din prima, recunoaște absolut tot. Îmi pare rău, n-am intenționat niciodată să fac asta. S-a întâmplat așa de repede. Ce s-a întâmplat repede, Peyton? Ce s-a întâmplat? N-ai intenționat? Ai un videoclip în care îl agresa. Ai un videoclip în care se vedea clar că băiatul ăsta nu voia să fie acolo. Peyton a continuat să-i spună: te rog, nu implica poliția, o să-ți dau ce vrei, o să fac ce vrei, iartă-mă. Numai nu implica poliția. Ce nu știa Peyton era că poliția asculta la toată această conversație și a și înregistrat-o. O săptămână mai târziu, 6 octombrie, de ziua lui Peyton, când împlinea vârsta de 24 de ani. Fata asta este cu un an mai mică decât mine. Nu. Hell no. Este arestată și nu am înțeles absolut deloc de ce le-a luat o săptămână să o aresteze, dar își petrecea ziua cu logodnicul ei, care la fel este un prădător, și bate cineva la ușă. Cine este? Poliția, da. Peyton este arestată pentru agresiune intimă asupra unui om sub vârsta de 18 ani și putea fi eliberată pe cauțiune, ok? Cauțiunea era setată la $50.000 pe
care a plătit-o automat. Efectiv, femeia asta a stat câteva ore în arest și a fost lăsată să plece acasă pentru că și-a plătit cauțiunea. Investigația este deschisă. Peyton este monitorizată, nu 24/7, dar știți, investigația este deschisă, trebuie să ajungem până la un proces, etc. 3 săptămâni mai târziu ajungem la locuința lui Alex, ajungem la locuința părinților lui Alex. Cineva bate la ușă. E Peyton. Are o armă în mână. Începe să țipe. Te omor. Efectiv, te omor, mi-ai distrus viața. Cum ai putut să te duci la poliție? Cum ai putut să-mi distrugi viața? Da, Peyton, e vina lui maică-sa, da. Soluția ta este să o omori? Tu ai impresia că dacă omori poți scăpa basma curată cu tot ceea ce ai făcut? A început să tragă cu arma, a găurit ușa de la intrare, a intrat în casă, a început să tragă din nou și din nou. A găurit pereții, vecinii sunt alarmați, bineînțeles, multe apeluri către 911 și tot ceea ce puteai să auzi din casă este: unde, Doamne iartă-mă, ești? Te distrug, te omor. Toate lucrurile astea noi le știm pentru că mama lui Alex avea camere de supraveghere peste tot în casă, înăuntru și afară și nu era acasă în momentul în care Peyton a ajuns în fața ușii lor. Efectiv, ea a văzut toate lucrurile astea pe cameră, a sunat la autorități. Hei, crezi că e nebună asta la mine acasă? Că a venit să ne omoare, doar că din fericire noi nu suntem acasă. Poliția ajunge la casa oamenilor. Peyton este pe terasă în fața casei, stă pe jos, iar arma este dusă la cap. Gata, Peyton, s-a terminat, te rog, lasă arma jos, haide în custodia poliției, te rog, nu mai încerca să faci rău absolut nimănui, oamenii ăștia nu sunt acasă. Iar Peyton se uită la ei și le spune: îmi pare rău, dar nu pot să mai trăiesc cu ceea ce am făcut. Pe mine mă enervează că fata asta s-a victimizat în continuu, de parcă, nu știu, am făcut o mică greșeală, de parcă ar fi falsificat o semnătură sau poate, nu știu, a întârziat să-și ia copilul de la grădiniță. Nu, asta nu este o greșeală. Ceea ce ai făcut aici nu este o greșeală, ai făcut-o conștientă. 2 ore mai târziu, efectiv, oamenii au stat 2 ore în fața casei să o convingă să lase arma jos. Peyton este dezarmată și dusă la secția de poliție pentru a 2-a oară și de data asta nu mai are dreptul la cauțiune. Ei, da, ați făcut ceva bine. Nu știu cum funcționează legile în Ohio, sincer, dar Peyton nu este căutată pentru tentativă de omor. Fata asta a intrat în casă cu arma, a găurit pereții, a țipat că vrea să o omoare pe mama lui Alex și nu este căutată pentru tentativă de omor. Acum, ajungem la proces. Au trecut deja câteva luni, bineînțeles, iar Peyton începe cu scuzele. Da, la asta m-am frustrat foarte, foarte tare. Ea a spus în felul următor: Alex a început această relație, n-am putut să refuz. Avea nevoie de ajutor. El m-a manipulat și a ajuns să mă șantajeze cu acel videoclip. A început să plângă, să-și ceară scuze la tribunal și a cerut scuze că i-a afectat familia, dar ea nu are nicio vină. Peyton, fata mea, dacă nu ai nicio vină, de ce îți cer scuze? Am mai ținut să adauge următorul lucru: îi mulțumesc mamei lui Alex că a sunat la poliție și mi-a salvat viața în ziua aia. Eram în depresie și aveam nevoie de ajutor. De nicăieri, ea era în depresie. Judecătorul a ținut să spună că lucrezi în acest domeniu, ești antrenată să eviți astfel de situații. First of all, nu îți trebuie antrenament să eviți o situație de genul. Nu îți trebuie o diplomă să știi că nu poți agresa un băiat de 13 ani. A pledat vinovată pentru că nu mai avea nicio cale de scăpare, oameni buni. Aveau videoclipul, aveau mărturisirea înregistrată, iar în iunie 2024 Peyton avea să primească până la 28 de ani de închisoare. Ea a zis că nu este corect. Bineînțeles, are un băiat acasă de 5 ani care are nevoie de ea. A făcut o greșeală mică în viața asta. Nu poate să-și lase băiețelul singur acasă cu logodnicul ei, care, țin să vă reamintesc, și ăla era un prădător. Dar. Nu este corect pentru fiul ei, nu este corect pentru familia ei. Dar era corect să agresezi un alt băiețel și să-i distrugi viața? Chiar era corect? Din cei 28 de ani de închisoare pe care putea să-i primească, vă las să ghiciți cât a primit: 4 ani și 9 luni. 4 ani și 9 luni. Dar pentru că deja avea timp servit în închisoare, cât și-a așteptat procesul, putea fi eliberată pe bună purtare după 1 an și jumătate. Ceea ce înseamnă că până la sfârșitul anului 2025, anul în care trăim noi în momentul de față, Peyton Shires poate fi eliberată. Mă neliniștește teribil faptul că dacă era vorba să fie prinsă cu posesie de substanțe ilegale, avea să primească mult mai mult. Și faza că atunci când Peyton are să iasă din închisoare, victima ei încă ar fi sub vârsta de 18 ani. Știu că în ochii multora acest caz nu ar fi atât de grav pentru că vorbim despre o femeie care a comis această infracțiune, dar asta nu o face să arate că e mai puțin bolnavă psihic decât dacă ar fi fost vorba de un bărbat. Sunt conștientă
Iată că acest caz nu a fost atât de lung, nu a fost atât de grafic, dar n-am vorbit niciodată pe acest canal despre un caz de genul. Nu știu de ce nu am făcut lucrul ăsta, pentru că am dat de foarte multe cazuri similare în ultima perioadă. Sunt tare curioasă dacă ați auzit de el vreodată. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Peyton Shires, iar până trauma viitoare, stay safe. Nu, e ceva. Nu-mi dau seama. Serios că nu-mi dau seama. Nothing beats a jet sea holiday. Nu știu, nu pot să formulez. Acum așa. S-a angajat la această organizație numită National Youth Advocate Căcat. La un fel de organizație am făcut și eu voluntariat pentru copii cu Nu mai zic căcatul ăsta. Who gives a shit about my life? Ca să ajunge să manipule. Să ajunge. Hai că am zis-o. La